Sfințite Părinte Episcop Preacucernici, părinți, iubiți frați în Hristos, iată-ne în continuarea prăznuirii luminate a celor 50 de zile pline de strălucire și de slavă, pline de bucuria și de lumina învierii Domnului și de aceea a pregătirii, așteptării pogorârii Duhului Sfânt. Și suntem însoțiți ca în fiecare zi de cuvântul Domnului din Evanghelia după Ioan și din cel al Faptelor Sfinților Apostoli. Iar aceste cuvinte vin să întregească ceea ce am auzit citindu-se miercuri și în cursul acestei săptămâni. L-am văzut pe Mântuitorul în Evanghelia după Ioan săvârșind acea minune extraordinară care e și un punct de cotitură în viața și activitatea Lui, minunea înmulțirii pâinilor, minunea aceea care trebuia să-i facă pe cei din jurul său, pe evrei, să înțeleagă câte ceva din puterea Lui. De unde vine puterea aceasta extraordinară a lui Isus, aceea de a înmulți și de a da viață? Sigur că mulțimile și evrei nu l-au înțeles, așa cum am auzit citindu-se miercuri, s-au bucurat, au văzut, când au văzut această minune, a venit profetul acela de care vorbea Moise, zicând că va ridica cândva Dumnezeu un alt profet ca și mai mare decât Moise. După aceea, dacă citim mai cu atenție, Evanghelia vedem că au vrut să-l facă rege pe Domnul nostru Iisus Hristos, zicând, am nimerit-o, l-am găsit pe cel care va fi furnizorul nostru pe veci de hrană și de pâine. Nu vă mai trebuie să muncim, că avem un rege care ne va înmulți minunat toate pâinile. Și Mântuitorul spune, a plecat și s-a retras dincolo de lacul Genizaretului, văzând această lipsă de înțelegere. Iar apoi îl vedem astăzi pe Mântuitorul spunându-le evreilor cu ce putere a făcut el aceasta, cu puterea preoției lui, cu puterea jertfei lui, cu puterea păstoririi lui, că el este păstorul cel bun, el este ușa prin care intră oile, dar el este păstorul cel bun, așa cum numai în Evanghelia după Ioan se spune acel cuvânt atât de minunat pe care într-un fel n-ar trebui să-l uităm cu toții, pentru că el ne arată de unde vine puterea învierii și puterea minunilor Domnului nostru Iisus Hristos. Ce frumos le spune evreilor care se năspresc și ei și-l acuză pe Mântuitorul că are demon, că e demonizat și se creează tulburare în popor. Dar Mântuitorul spune atât de frumos, de aceea mă iubește pe mine Tatăl, pentru că viața mea mi-o pun pentru oile mele. Nimeni nu o ia de la mine, ci eu mi-o pun și eu o iau iarăși. Ce putere, ce cuvânt minunat este acesta. Mântuitorul ne spune că El este viața lumii și că nu noi suntem cei care îl vom răstigni și omorî, pentru că El mai înainte de aceasta își va pune viața sa ca jertfă pentru noi, ca dăruire, ca iubire și apoi tot El și-o va lua înapoi în puterea ascultării sale de Fiu. Puterea înmulțirii pâinilor și puterea înmulțirii vieții și a învierii n-a trebuit să uităm niciodată, fraților, e puterea jertfei, e puterea dăruirii, este puterea sacrificiului. Numai acea viață care se jnește din dăruire, din ofrandă, numai cel care poate să spună ca Mântuitorul, îmi pun sufletul și viața pentru Dumnezeu și pentru semenii mei, acela știe cu adevărat care este puterea învierii și care e puterea vieții celei noi. Și pe lângă aceasta, mai trebuie să ne punem la suflet și ceea ce urmează din relatarea Faptelor Apostolilor. Am văzut miercuri pe Sfântul Apostol Pavel și cu Barnava săvârșind prima călătorie misionară, fiind întâmpinat de unii, de alții răsălmăciți ca zei, de alții primit, dar în orice caz întemeind primele biserici creștinești printre păgâni. Acum vedem urmarea acestui episod, pentru că el, întorcându-se la Antiohia și făcând într-un fel această revoluție, putem spune, fără să ne înșelăm prea mult, în biserică, pentru că i-a primit pe creștinii dintre greci și dintre romani, fără să le mai ceară cele ale legii
lui Moise, acest lucru a produs tulburare nu la Antiohia, care a devenit într-un fel cel de-al doilea mare centru al creștinismului, Antiohia care era spre nordul Siriei și care trimitea spre lumea grecească și a Imperiului Roman, deci nu acolo a produs tulburare în Ierusalim. Vedem că gestul acesta al primirii păgânilor la Hristos, fără să li se ceară obligativitatea întregii legi cele vechi, a produs tulburări. Și acest lucru a făcut ca, pentru rezolvarea acestor discuții, să se convoce acel eveniment extraordinar din istoria Bisericii și un eveniment, într-adevăr, memorabil. Nu numai faptul că Pavel s-a dus și a vestit creștinismul și păgânilor, ci și cum s-a soluționat această primă neînțelegere și această primă controversă din istoria Bisericii. Printr-un sinod. Am avut astăzi o pericopă din Faptele Apostolilor, ne-a vorbit despre acest prim sinod din istoria Bisericii, sinodul apostolic din Ierusalim, în care s-au adunat și cei din Antiohia cu cei din Ierusalim, s-a ridicat Petru și a povestit și el cum l-a botezat pe centurionul roman Corneliu și ce minuni a lucrat Duhul Sfânt prin el. Apoi s-a ridicat Iacov, fratele Domnului, care era într-un fel conducătorul bisericii locale din Ierusalim și a întărit și el cuvintele lui Petru și a adus și alte argumente din profetul Amos, că va veni vremea, într-adevăr, în care și păgânii vor trebui să vină la Domnul, mai ales la Domnul cel înviat, și apoi vedem prima hotărâre și primul sinod. Avem și sărbătoarea sinodalității și sobornicității bisericii, pentru că așa spune frumos textul Sfinților, nimic nu se face în biserică spunând decât apostolii cu prezbiterii, cu diaconii și cu frații împreună. Apostoli, prezbiteri și frați. Toată biserica au fost împreună, au deliberat, s-au sfătuit și au luat o hotărâre, au scris-o într-o scrisoare pe care au trimis apoi bisericii din Antiohia și a produs acolo mare veselie și mare entuziasm, spunându-le celor din Antiohia că i s-a părut nu celor adunați, pentru că acolo unde sunt adunați împreună apostolii, noi putem spune astăzi urmașii apostoli, adică episcopii, prezbiterii bisericii și toți frații și toți credincioșii, când e toată biserica împreună, acolo nu sunt numai ei împreună, acolo e și Hristos și acolo e Duhul Sfânt. De aceea hotărârea vine și spune, părutul sa, adică a hotărât Duhul Sfânt și cu noi ceea ce trebuia să se hotărască, și anume că păgânilor să nu li se ceară jugul, circumcizie, arterii împrejur, dar să nu se poată apropia totuși de Domnul dacă nu respectă, deci nu legea lui Moise în integralitatea ei, că decalogul nu se suspendă oricum, nu, ci legea lui Noe. Cu alte cuvinte, nimeni nu creștinii și nici păgânii care vin la biserică trebuie să renunțe la idolatrie, la închinarea la idol, trebuie să renunțe la desfrâu și trebuie să renunțe la mâncatul de sânge. Deci, pentru că, așa cum i-a spus Dumnezeului Noe, sângele e viață și viața și sângele sunt ale mele, zice Domnul. Să nu uităm și noi creștinii, care, că asta e a doua lecție într-un fel pe care trebuie să o punem la suflet. Prima este că biserica e un mare sinod și că în biserică nimeni nu e de capul lui. Nici episcopii nu sunt singuri și fără preoți, nici preoții nu sunt fără episcop, nici episcop, nici credincioșii și frații nu sunt fără prezbiteri și nu sunt fără episcop, ci biserica alcătuiește toată ca să fie în Duhul Sfânt un mare sinod. Și cea de-a doua e o lecție care ne privește iarăși pe noi toți, pentru că viața apostolilor este model pentru noi toți, este totuși să nu ne închipuim. E o lecție care oarecum paradoxală, pentru că aici auzim că acest decret i-a scutit pe păgâni de la circumtăierea împrejur și de la anumite prescripții ale legii lui Moise când au venit la Hristos. Dar parcă noi creștinii prea ne încredem în puterea Harului și disprețuim cele ale legii. Credem că Mântuitorul a venit să suspende legea aducându-ne Harul, deși El spune în Predica de Munte foarte clar, n-am venit să stric nici o iotă, nici o ciftă din lege, și am venit să o umplu, am venit să o debordez, am venit să se reverse, să fac mai multă lege. Să nu credem că noi creștinii, dacă nu te mai trebuie să ne circumcidem bărbații trupurile,
Nu mai suntem obligați față de lege. De prea multe ori creștinii se comportă și în biserici și în viețile lor ca și cum harul e o iertare a păcatelor în alb și ei nu trebuie să mai asculte de nicio lege. Și creștinii, să ne uităm la viața creștinilor cum e acum și viața evreilor credincioși sau chiar viața musulmanilor pentru care frica de Dumnezeu înseamnă respectarea legii Lui. Prea mult credem că Evanghelia și Harul Lui sunt o dispensă de la lege și viața noastră de cele mai multe ori este o fără de lege sau o nelegiuire, pentru că ne credem cumva că Harul învierea lui Iisus Hristos ne va ierta orice om face, că așa cum a suspendat legea lui Moise, legea ceremonială doar a legii lui Moise, așa ne va ierta pe orice de fără de legile noastre. Și credem cumva că fericirile anulează decalogul. Să nu ne înșelăm pe noi înșine și să nu credem că greșim pe Dumnezeu. Legea rămâne în picioare, pentru că legea este a lui Dumnezeu, nu este a lui Moise. Ea a fost dată lui Noe, a fost dată lui Moise, a fost dată poporului Israel și noi avem și Vechiul Testament împreună cu Noul Testament, fericirile și stau pe același plan cu decalogul, legea nu se anulează decât din niște prescripții exterioare. În rest, noi avem toate cele ale legii care fac din noi Israelul cel nou. Poporul lui Dumnezeu nu poate să trăiască fără o lege a lui Dumnezeu. Nu de alta, dar e prea multă dezordine și prea multă nelegiuire și prea multă fără de lege, chiar și între creștini. Să nu ne interpretăm, cu alte cuvinte, în mod tendențios și autoflatant această concesie făcută nouă celor păgâni. Nu mai trebuie să ne circumcidem trupurile, dar trebuie să ne tăiem împrejur inima, ceea ce este mult mai greu să ne tăiem, să ne circumcidem inima prin voia proprie, tăindu-ne mândria și egoismul și toate aceste lucruri. Să nu ne închipuim că legea s-a suspendat, avem și lege, avem și har și împreună cu ele doar putem simți și trăi bucuria învierii Domnului în veci. Amin.